Vai să la cealaltă, tem farfurie. Dar nu la cer domic. Să la cealaltă, já se que não gira. Nerei farfurie. Asta poți la asta. Passada que de voltar tu que eu vejo que Sogra, dá mesmo pra cá, só na vez que. Sala lá. Eu ganhei grana, cadê? 2000. Ela bota lá. Taru Nashus, zona ONU, i Nashua Livia, 2000 mel zona Lopa. Pa apropiere. Cara meio que fritura, mano. Tem que doce de família. Hai Nashu, are greu. Taru Nashu, 300 de euro. Chavale normale de Coristam, cu adrele Nashus. Bom para nós, que eu vou pensar como é tipo. Ei. Bravo, per favore. Cu adrele Nashus, 10 milioane, mel Bahtalov, 5 milioane, taronașul su nașa. Nașul de botez. Nașul de botez, 5 milioane de la Nashu, de botez al Nasha. 3 milioane de la unchiul constituie al Nasha. 3 milioane de la Cunat Cristi. 3 milioane de la Cunatul Nasha. Sora lui Nașa Florina. Sora lui Nasha Florina, 3 milioane. Mai ce-o dat? Meu drag, tata lui Nașu. De la tata lui Nashu, 40 de milioane. 40 de milioane. Fratele lui Nașu, n-avei? Tatăl lui Nașu, am 40 de milioane. Fratele lui Nașu, ce vorei? De la 3 milioane. Nashu, de la sora lui Nashu, 3 milioane. 3 milioane. Fratele lui Nașu Bogdan, 3 milioane. De la fratele lui Nashu Bogdan, 3 milioane. Bună seara! Bună seara. Care soacră mică, o mireasai chidai, 500 de euro. Sacra mică. 100 de euro din partea lui Marisolo. Marisolo. Dar o mari solo 100 de euro. De la fratele lui soacra mică Doru, 100 de euro. Soacră mică, 4 milioane. Florica. Vezi și bucă, vezi și bucă. Dar la cu șapa ta, Ionuț Lele. Dar o nepotul soacra mică Lele, 3 milioane. Acredam era să te poară să mașini sau reșa, acredam te regăli. Dava, Aquilo, mano. Vamos cima, mano, nós vamos ter que trapashi. Metri trapashi. 5 milioane. Taru Papus, o Mirasaco, 5 milioane. La unchiul Ion. Leandro Pașpa. Eduardo Pașpa. Bine, já que me bora, velho. Din măsură că Fii atent. Atent, avem schema, ne? Bateria de bora. Já que me bora, porque... cerca de lucruri. Da, oi se continua să catei. Vai poliția ta vrei. Drogada, gradala în franc, posibil în mașina palpă. Să ai moșiu. Neri, grisadone. Daí să nu Cu motoroschi trapași. Eu în taia, Virgil. Ion Taia Virgina, 3 milioane. Dar mo kako su Marijanis, Miljaku, Borus, Milodesku, Natos, 300 de euro. Também, Deco, Borus, Marijanis, Miljaku. Mel Bahtalov, Zoralov, Minskilevoi, Minskilevoi. Dar mo Borus, dar Miljaku, Nipodu, Sumanu, Zizu, Garzasko, Ceau, 1000 de euro. Mel Zoralov, Bahtalov, Minski Kizea Zorale, Minski Dai, Minski Pench, Minski Jamutru. Fii atent, agana că tu talau. Dar o Borus Penadescu, Cires,
euro. Exact, supărat lacul. Bani milioni. 15 milioni. Ia-ți mana, mă. Barul Cirescu Ceau, Răzescu Nicotu, 4 milione. 1 metru și 4 milione. 4 milioni. Taro Maligas. Anapa Taru Maligas, 5 milione. 5 milione. 5 milioni. Merge la Virgina. Cotec, campionul. Virgina. Avași, avași, Ui. Está Trin, Star, Punch, Show, Está, To, Ia, Deix. Deșuec, Deșului, Deșutrin, Star, Punch, Deșușo, Deșuta, Deșucto, Deșean, Deș, Deșuec, Deșului, Mai. Deșutrin, Deșușa, Deșuban, Crujăm, Deșuta, Deșucto, Deșean, Tran, Tranduec, Trandui, Trandotrin, Trandostar, Trandopanci, Trandușo, canale. Trandotor, Trandaia, Saranda. tu será Pănașu, 50 de euro. Abbiamo 200 euro di peso, ti No, Flori, lì te mi rame dalle lì. Hai moca cana. Acolo sau aici? Să mai spui 10. Nu ai problemă? Care spre tine să apăre? 30. 30 de milioane. Ia uite, e plină. Panșela. Partea lui, În partea la ăstea, băi. Dar prietenii lui, băi, Andando in vecchia Deci, Ila Purnangou. Dar băgat cu Zândel, vedeți cu Paul Barou, cu Vasileț, 50 de milioane, Mirzola Rou. Hai, joacă-mă aici, te rog, nu te mai băga. Manda ceva important este extremamente de calinai. Când se nuova sono che porteo. Bisa das fața în tutte investi. Acana tutti porteo de gatti de gatina, mi sunt niente de pusmane. hai bere. Haide, băi. Bună seara, vorul. Opa, se lasă cu greu aici, eu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 900 de euro, 1000 de euro, 1100 de euro, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500 de euro, urmează la vedeți că nu nici de la... Dar vedeți de Pica 500 de euro. Dică.
Cu metri? Oh, sărasi cu Chiasi, dar vedeți că ne pot de Virgina? Again. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 de euro, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 de euro! Să fie sănătoși, să dea Dumnezeu sănătate, fericire la copiii lor și la familia lor. Agra si sacate. Catar Pasi, Dalo Virginia Coceau, Mofino, Su Cristi, 5 milioane, vezi o rolul în spune. Cum să se întrebare? Carmine mai tare. Doctorul meu valorosa, patronosa, só mais essa panda. Massa marimos, isso aí não me engano. Ama sen kiraz kaçı balmonu Meu marido sabe ela vai também, meu marido rascunda. Não sei Sana para evet deixar. kalacağız ki desem bak kafe, desem bak kamosa. Dato franco é um fiscal de cadeia, como tem tu bicho ne peta da como co. Sucesso de acala, ei da como conta tu panda, me ia são panda porque fu ia são panda. Amasima bicho de vida tem tu bicho ne peta. E a me treba de por undos, tem lá da bicho. Ama alacak sen. Ar fi Ileana Medechi Pen, Ivaco Vasiles, 500 de euro, mele che ne poate zorarele, dar Medechi Pen Tinca, mi bibi, 600 de euro, mel zorai, te va da mia mamma. Mi serve un posto, ce l'avevi? Tem un posto. Ei, ce-ai postul? 20 euro în bancă. Ce-am Banco așteptat 20 pe euro. Mi postul. serve un banco. Am sicură la semnificazione. Haide la soldi. Io sono una signora povera. Sorella, scusami, tu porta la mia sorella tua a casa con la borsetta quella. Lasci che me la porto io con la borsetta. Intanto Dar Medechi Pen Vasila, Triscela. 300 O de devle euro. star gut mandarcima. O devle star but la tărcima, che la Da, ghizeți. mi stai Bana biz de Sempre bravo. veni, preșucar. Na. Ama dışarıda solomo tuymos. Hai, dar Medechi Peni Doda, Mogacu Somures, 20 de milioane, menzorale, 1000 de euro, menzorale, menski, zorale, menski nipote. 1000 de euro, mi sorelle mi zorale. Appena mi ho paro Gigi Ferro, amaricori. Avale romane. Mo paro Gigi Ferro che da mani surpresa si sa di andare in Italia. Men Bartolo, mesmo como eles que vale pro campus, Bartolo só dá para a mesa de Itália. 15 de euro, pensa amanhã, é isso. Gel bey. 200, Ai che sai. 300, 400, 500, 600 de euro, 700 de euro, 800 de euro, 900 de euro. Hai che giorno di assai. Haide, dar nu mi baby. 900 de euro, haide. 1000 de euro, 1100, 1200, 1300. Haide, mudar tu baby, 1300, hai, per quando vuoi? 1400, 1500. 1600, 1700, 1800. Oh, 1900. 2000 de euro. Nu așa, n-ai 2000 de euro, 50. Să lasi cu dânarea. 2100, hai. 2200. Hai Mari, Mari. Hadi lan. Hadi. 2300 de euro. 2400
400 de euro. Hai, Toltoi! Mamma mia! 2500, da? 2500 de euro. Mel Bartalo. Rimasta qua. Doveva andare via. Questo, che è mio fratello, gli ha detto no. Tu non vai via fino a che non va via mia moglie. Dopo mia moglie va via, io rimango con mio fratello. Sicuro. Questo solo per la famiglia tua. E io ho fatto 2400 km e ho lasciato mia figlia a casa solo per te e per mia sorella. Applaudate ragazzi, Dio vi ringraziamo io. Allora, cominciamo, Flori. Nemmeno non posso dirli perché sono proprio belli momenti. 1, 100 euro, vai. 200 euro. Non ne posso andare? Io rimango qua. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1100 da zio Sandro, 1100 da zio Sandro per Floria, Pensi che questa va a casa? Io se voglio 1300, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 euro da zio Sandro e Maria. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Oh, a posto, sì. A posto. Basta. Sono 10.000 euro e 20 milioni. Basta. A posto. 2500 euro, frate, della frate Ludata Sandro della Roma. Ci Maria, sono mamma. Sorella di mia madre. Sì, buonasera signora Lidia. 1, 2, 3, 400 euro da mio zio Bosco. Nu se ne puteți de ușor. Zione bună, Zaia, salve, o nepote se pot. La chiuri se gândește. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 1 milionul, 2, 3, 4, 5, 6, 500 de euro. Menzorolou, menzorolei. De la 20 de milioane menzorolei lângă Ghizaia, în soldul ăsta nu știu de la. Dar vedea că nepotul e Cristina, da? Hai, să așteptăm una dată. Vedea că nepotul e Cristina, mi voră. Așa, chiul. 40 de milioane. Menzorolei, menzorolei. 2, se spune 4. 1700 de euro, dar vedea cu nepotul sunt Damianes, 1700 de euro. Covorus. O Damianes. Așa. Agrapa. E treaba. Dar mi vorosco ceau o maripa, 300 de euro. Adică zis să mă luat finus. Zoralei, mi partalei, n-ai problema. Oricând, să-l grijă cu tine mai tus ca de trebuie. Sau si, cade si o fine pe manușei. Bea că carcă cel de dale. Așa. Dar ai nimic până. Oricând te-am zălat. Așa. Dar o filosonicu. Iluța, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46,
50 milioane. 50 de milioane de la Marin final. Cine stari la Guila. Să-i dea Dumnezeu sănătate. Chiuz. Sănătos, mulțumim. 150 de euro. Bună seara. Aici, la șumare. Totul că te fi, totul că te mi-a dat o măgăte. Tinghela. Tinghel fi. 100 de euro, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 de euro. Hai. 100, 200 de euro, 300, 400 de euro, Tarlicu. Aparte pa Tarofino sau Flori, 200 de euro. 200 de euro, tarme manușin de fine, o mare in Andreea. 200, ce-am de la nicăte. 10 milioane. Min zorolo, odată le schilomida, le schimanușada, la schimanușada. Avem zorele fiind. Hai fine, o emoție. Chiul. 300 de euro. 300 de euro, dar o finos. O fino sau florite. O finos o flori. Me pega o finos o flori. O nelus cu ceau. 300 de euro. O găstăințați cu ceau zis. Me pega o finos. 300 de euro, da. Mel Bahtalo, Zoralo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 de milioane. Umplesc cu ceau. 20 de milioane, dar la Gunepodu Susorinis. 500 de euro, Tarmovorul su Cristi, originalul. Abur, Tigas. 100, 2, 3, 4, 500 de euro, dar la Gunepodu su 4, 500 de euro, dar la Gunepodu ai s-a dat. Bravo, cânta. Cristian! 5 milioane, 10 milioane, 15, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50 de milioane. Ascultau. 2, 3, 4, 500 de euro. Hai, 100, 100, 200, 250, 300, 350, 500, gata. 400, 500! 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20! 20 de milioane! Clássico greu! Vai, mare! Banda, que bom? Andi, aveți banda. Hai să înghea care Del mande cu capai din zorale. Bă, casa le clare, de 10. 10.000 de euro.
Ciavale Lomale, Mipeni Mariane, Mocumnato Sumari, 5.000 de euro. Fidelo del Bach, 5.000 euro. 5.000 de euro. De la mamă, de la mamă. E tu, mame? De la mama? Cu motru, cu metre, cu motru. Mate gre tu mani datoria, querem lá, de que não é zia, o lautare naște, que responsabilitatea si, căde nașule. Pa, chiar n-au volus că te chiar fără. Ah, chiar să la peste deja, me. No, supați când agadu, supați când agadu. Eu nu știu. Hai, bașazi! Eu vou chamar essa de bela perigosa que te tem na hora que fora no jornal, franco. Deja un favor, domnul aici gustația, am stat, am făcut și noi datoria noastră. Asta e, să fie sănătos toată lumea. Hai tequila! Haide tequila! Mariana! Dar cum are ca tăia, cum are ca na? Vin cu ăla în direct, cum are? Haide mi cu tequila! Jean, Fernando. Jean, mai punem toți în mașină. Jean, nu știu care să facem. De cătăria tot. Ce mașină, Namagas. Jean, din cu la canță. Ei. Alte cană. Iată mașina care de ceasul de bagaj. No, ma il mini vodino manco un macetto manco un macetto dalla mini vodino. Allora, zio, tu sei zingaro, io sono zingaro così. Va bene, va bene. Primo matrimonio del primo matrimonio di Rivoli del Piccione.